Ilie și carul de foc. Povesteam ieri despre regi precum David cel curajos și Solomon cel înțelept, dar regii n-au fost întotdeauna credincioși și înțelepți. Ahab și regina Isabela au venit cu statui ale zeului Baal din alte țări și au pus pe oameni să se închine la ele și oamenii chiar l-au ascultat. În plus, nu făceau dreptate, ci luau lucrurile și pământurile de la oamenii săraci, ca ei, regii, să trăiască în lux. Dumnezeu l-a trimis pe profetul Ilie să-l anunțe pe rege că Dumnezeu își va retrage pronia sa și îl va lăsa pe falsul zeu Baal să aibă grijă de ei. Și așa a fost. 3 ani nu a mai plouat deloc. Plantele s-au uscat, oamenii nu mai aveau ce mânca sau ce bea și râurile au secat. Ilie a stat într-o peșteră, iar Dumnezeu trimitea un corb să-i aducă mereu de mâncare. A ajutat și o femeie văduvă și i-a înviat fiul și a mulțit mâncarea. Ca să nu moară oamenii de foame, Ilie i-a chemat să facă un test pe preoții lui Baal. Toată lumea a văzut că Dumnezeu este singurul adevărat când a trimis foc din cer la altarul lui Ilie, iar la altarul lui Baal nu s-a întâmplat nimic. Ilie nu a murit, ci a fost luat la cer de Dumnezeu într-un car de foc. Ucenicul lui Ilie s-a numit Elisei. El a avut grijă ca poporul ales să meargă în continuare pe drumul cel bun, dar i-a ajutat și pe cei de al neam. De exemplu, pe Neeman, regele Siriei, l-a vindecat de lepră. Așa l-a cunoscut Neeman pe Dumnezeu.